pour l'autre partie de bière. Pas bière, tu peux terminer. Tu veux que je commande un autre? Îmi spăl dimineața noaptea de pe mine, fir cu fir arunc întunericul în neființă. Îmbrăcat de tot în spațiu, îmi spăl ochii, pielea, trupul, cu lumină, până când din mine nu mai rămâne nimic, decât sufletul gol, prins în căutarea unei fărâme de iubire. Le matin, je me lave de la nuit. Miette après miette, je jette l'obscurité dans le non-être. Vêtu de l'espace, je me lave les yeux, le corps, avec de la lumière, jusqu'à ce qu'il ne reste plus rien de moi, rien d'autre que l'âme nue, en quête d'un peu d'amour. N-am știut că două scânduri bătute în cuie o să se facă odată și odată cruce și o să-ți măsoare trupul și o să fie trupul tău. Doamne, n-am știut că piroanele o să-ți țină trupul la cina ta de taină cu moartea și o să rămână doar sufletul tău, coborât, urcat, coborât. Au știut oare scândurile de lemn că o să se așeze în trupul tău până se scurge sângele tot și sufletul tău se duce după el pe pământ? Doamne, au știut oare oamenii că sângele tău este sângele lor și că lacrimile lor sunt lacrimile tale? Nu știu oamenii, nu știu oamenii că apa pe care o beau și pâinea pe care o mănâncă, Tu le-ai dat-o lor. Doamne, beau oamenii apă, beau oamenii și gura li se usucă de sete. Mănâncă oamenii pâine, mănâncă oamenii și mor de foame. Doamne, știu că nu mai știi ce să faci, dar eu îți spun, dă-le oamenilor și sufletul tău. Je n'ai pas su que ces deux planches de bois, clouées, finiraient un jour par se changer en croix, qu'elles prendraient la mesure de ton corps et qu'elles le feraient, après tout, quand, avec lui, mon Dieu. Je n'ai pas su que les clous vivraient ton corps lors de la scène, avec la mort, et qu'il n'en resterait que ton âme, qui s'élèverait, descendrait, s'élèverait. Les planches de bois ont-elles donc su qu'elles se feraient une place dans ton corps jusqu'à ce que tout ton sang s'en écoule et que ton âme le suivrait dans la terre, mon Dieu? Les hommes savaient-ils donc que ton sang était leur sang et que leurs larmes étaient tes larmes? Non, mon Dieu, les hommes ne savent pas. Les hommes ne savent pas que tu leur as donné l'eau qu'ils boivent et le pain qu'ils mangent, mon Dieu. Les hommes boivent de l'eau. Les hommes boivent et leur bouche brûle de soif. Les hommes mangent du pain. Les hommes mangent et ils meurent de faim, mon Dieu. Je sais que tu ne sais plus quoi faire. Et je te dis, donne-leur aussi ton âme. Notre notă și la biere. Un tren vitregit de bere. Vezi berea cum vine cu trenul, pufă-i obosită locomotiva cu alaburi de 100 de ani și trece prin fața buzelor tale lacome, încet, parșiv, ca o chemare, fără finalizare. Oh, și cum strălucește în seară licoarea blondă, atât de blondă cum era visul tău,
despre frumusețea femeilor, nu-r plin de bere și extaz, așa că frumusețea femeilor blonde se amestecă în gustul berii și bucuria îți pătrunde până în pori cu spumă aleasă și miros tare de hamei și piele de femeie. Așa-ți trece berea, a idoma fetei Morgana prin fața ochilor tăi, prin fața gurii tale, prin fața buzelor tale năsățioase, bere, cărată de vagoanele trenului. Opriți trenul! Pentru Dumnezeu și pentru mine, strigă împătimitul de bere. Buzele sunt nesatisfăcute, simte cum câtul e meu uscat de pofte, ca și cum ar muri de sete, ca și cum ar muri de iubire. Opriți trenul! Încearcă să strige iarăși pasionatul de bere și nurii vinovați ai femeii, dar vocea i s-a tăiat, dar poftele îi cresc și strigă în disperare fără să-l audă nimeni. Opriți trenul! Cuvintele nu se mai aud, doar disperarea îi se citește pe chip, pe buze, în suflet. Doar un scâncet fără vlagă, ca de bebeluș și iese chinuit din gură și frustrarea crește și seta crește și poftele cresc bere cât vezi cu ochii întinsă precum o mare nețărmurită. O fata Morgana se tot lățește, se tot mărește, se plimbă aici unei prințese prin fața lui, pe lângă el, deasupra lui. Mai la el nu ajunge. Blestemata îi face în ciudă licoarea blondă a idomonei blonde, care nu-l bagă în seamă, plimbându-și trupul, mustind a bere proaspătă și a frumusețe, gata doar de a fi gustat, sorbit, înghițit, devorată, o blondă care nu-l bagă în seamă nici măcar cât mănușile pe care și le trage încet în fiecare dimineață de iarnă pe mâinile capivate. Ți-e ciudă, începi să o urăști. Femeia pășind cu cozile ei blonde, sfidător, nepăsător, imoabil, urăști din rărunchi trenul și toate vagoanele lui, conductorul de tren, pasageri, tot. Trenul, burtușii de bere, prea plin de bere, îngrămădit cu bere, oprește la fiecare stație. Numai pentru tine nu, numai la tine nu, numai pentru tine nu. Merci Peter. Et donc vous avez déjà compris le changement de paradigme total. La bière. Tu vois la bière à bord du train qui arrive. Tchou-tchou, tchou-tchou, fait la locomotive à vapeur. Elle est fatiguée. Elle a plus de 100 ans. Et le train passe juste devant tes lèvres, à vide. Il passe lentement, insidieusement, comme un appel du pied quand on ne conclut pas. Et la liqueur blonde brille dans la lumière du soir, aussi blonde que ton rêve sur la beauté des femmes, au sex appeal, plein de bière et d'extase. Et la beauté des femmes blondes et le goût de la bière se mélangent. Et le bonheur s'infiltre dans tes pores avec sa mousse de grand cru et son parfum qui sent fort le houblon et la peau des femmes. Mais la bière passe, comme une fata morgana, devant tes yeux, devant ta bouche, devant tes lèvres, la bière dévorante que transportent les wagons du train. Pour Dieu et pour moi, arrêtez le train, crie le mordu de bière aux lèvres insatisfaites, qui sent que sa gorge se dessèche de désir, comme s'il était en train de mourir de soif, comme s'il était en train de mourir d'amour. Arrêtez le train, s'évertue de nouveau à crier le mordu de bière et de femme. Mais sa voix s'étend alors que le désir croît. Il crie, désespéré, mais personne ne l'entend. Arrêtez le train. On n'entend plus ces mots. Seul le désespoir se lit sur son visage, sur ses lèvres, dans son âme. Seul un gémissement éteint de nouveau-né se faufile péniblement parmi ses lèvres. Et la frustration croît, et la soif croît, et le désir croît.
et de la bière, il y en a à perte de vue. Une mer de bière, sans rivage, une fata morgana qui s'étend de plus en plus, qui devient de plus en plus grande, qui passe comme une princesse, sous ses yeux, à ses côtés, par-dessus sa tête, une sacrée princesse qui ne s'arrête pas. La liqueur blonde le fait enrager, comme une femme blonde qui l'ignore royalement et promène son corps sentant la bière fraîche et la beauté. Elle n'attend qu'à être goûtée, sirotée, dévorée, avalée, une femme blonde qui l'ignore royalement. Même les gants qu'elle enfile tout doucement, chaque matin d'hiver, pour protéger ses mains de velours, retiennent plus son attention. Tu enrages, tu commences à détester cette femme aux longues nattes, blonde, qui marche d'un pas méprisant, indifférent, immuable. Tu détestes de tout cœur le train, les wagons, le conducteur, les passagers, tout, absolument tout. Le train rempli de bière, gonflé de bière, débordant de bière, s'arrête dans toutes les gares, sauf pour toi, sauf chez toi, sauf pour toi. Peter.